ne puteți învinge. Ei, da, nu ne este frică de voi. Aoleu, nu așa se comportă cineva în bucătărie. Opriți bătălia. Este mai bine să luptați într-o bătălie culinară. Cine va face cea mai bună plăcintă? Grozav! Ne plac prăjiturile! Sunt prăjituri și aici este crema. Ted pune straturile de tort unul câte unul și le vom unge cu cremă. Gata! Să-l facem pe următorul și următorul. A mai rămas doar puțin. Foarte bine! Minunat! Și aproape am terminat! Da! Putem să ne lingem pe degete! Putem să facem asta! Oh, hai să ungem tortul! E mult mai convenabil! Trebuie să fie gata! Oh, a ieșit genial! Uite-te! Și acum putem să ne batem cu cremă? Nu! Puteți să vă bateți cu mâncare! Crema e gustoasă! Bună treabă, băieți! Crema s-a dovedit a fi exact ceea ce e nevoie! Ura! Șeful ne-a lăudat! Oh! Să adăugăm niște ciocolată? Va face orice tort mai gustos și mai frumos! Și vom adăuga și bomboane Skittles! Acum vom pune bomboanele Skittles deasupra! O să facem tortul mult mai strălucitor! Ai dreptate, Zack! Foarte tare! Bine, tortul nostru este foarte îngrijit. Hei, băieți, nu fiți prostuți! Opriți-vă! Și acum să decorăm tortul cu aceste prăjituri! Uite-te la ele! Sunt atât de frumoase! Oh! Mi-a venit o idee grozavă! Trebuie să fac o poză! Hai, zâmbește! Ai încredere în mine! Bine! Minunat! Uite-te! Avem fete zâmbitoare! Avem emoji și o să-l punem pe tort! Va fi amuzant! Să mai facem câteva fotografii? Hai, mai multă emoție! Cu cât mai multe emoții, cu atât mai multe emoji-uri! Da! Și avem tortul cu emoji! Nu e tare? Oh, da! Uitați-vă, băieți! Ha! Patetic, cu asta vreți să câștigați? Uite-te la tortul nostru! Personajul nostru salvează lumea! Avem un tort, omul păianjen, nu e tare? Ha! Uite-te la asta, fetelor! Ei bine, timpul a expirat. Trebuie să evaluez torturile. Cine este primul? Să începem cu fetele. Idee grozavă asta cu emoji. Să iau această bucată. Oh, catifea albastră, interesant. Bine făcut. Tortul este foarte fin. Îmi place. Dar băieții? Oh, cel cu Spider-Man arată impresionant și are un gust bun. Să-l încerc. Bună treabă! Foarte bine făcut, băieți! Și ciocolata de pe laterale. Oh, foarte bună! Foarte bună treabă! Bravo! Premiul întâi este al vostru! Da, ura! A doua sarcină este să pregătiți o ruladă. Aveți 5 minute. Timpul începe să curgă. Minunat! Să trecem la treabă, Jess! Hai mai repede! E bine făcut! Bravo! În timp ce batem aluatul, voi distribui vopselele în boluri pentru a face un aluat colorat. Exact așa. Adăugăm culori diferite în diverse boluri. Și acum aluatul. Umplem cu totul și amestecăm. Minunat! Să iau tigaia acum și uite-o. Punem niște ulei deasupra. Și acum adăugăm tortilla. Foarte tare! Oh, ce aromă! O întoarcem și o punem pe farfurie. Foarte tare! Acum avem nevoie de ceva mai bun. Ha! Bună, băieți! Bine, e rândul nostru. Să vedem ce facem cu pieptul de pui. Te gândești la ce mă gândesc și eu? Desigur! Îl vom pune direct în tigaie! Minunat! Da! Acum să întoarcem pieptul de pui în tigaie. Oh, ce frumos a ieșit!
Și acum îl vom tăia. Stop. Hei, ai grijă cu cuțitul, prietene. Exact să feliem puiul așa. Exact așa. Fără să ne jucăm? E plictisitor. Pa, este foarte tare și așa. Mi-am tăiat degetul. Salvează-mă, ajută-mă, sunt pe moarte. Ce-ai făcut? Ce-i zgomotul ăsta? Nu! Ați cumpărat? Lumea! Nu e nimic în regulă cu degetul meu. A fost o farsă. Ce? O farsă? Nu trebuie să vă jucați cu ăsta. Iau acest cuțit. Da, castravetele cum îl tăiem? Cum tăiem castravetele? Să-l tăiem cu mâna? Ce ar trebui să fac? Am o idee. Îl voi arunca direct în ventilator. Uite-te! A aterizat direct pe tortilia. Să facem la fel cu roșiile. Foarte tare! Ce amuzant! Adăugăm puiul. Stai o clipă. Trebuie să încerc o bucată. Hei! Zack! E o provocare culinară, nu mai faci asta. La ce te uiți? Hai! Să facem burrito. Da, ai dreptate, să adăugăm niște Nutella. Să o întindem foarte bine. Perfect. E atât de delicioasă. Ei, da. Și acum voi adăuga niște înghețată. Exact peste Nutella. Și acum fierb de gumă. Și desigur și alte dulciuri. Uite! Este perfectă! Uite-te la burrito, la dulce, ce frumos e! Ce mare e burrito! Sunt invidios! Nu ai o culoare bună. Zack, uite-te! Uite ce facem! O să spreiem burrito nostru cu Skittles! O să iasă foarte verde! Și acum o să-l facem monstru! Arată bine, nu? Fetelor, sunteți invidioase? Timpul a expirat! Acum trebuie să evaluez burrito! Este burrito Frankenstein! Bine, o să încerc! Nu-i rău! De fapt, destul de bun! Îmi place! Acum să încercăm burrito de la fete! Uite, șef, avem un burrito dulce! Ce colorat este! Atât de gustos! Și toate dulcele dinăuntru sunt incredibile! Îmi place! Fetelor, în această rundă, premiul întâi merge la echipa fetelor! Și voi luați banii! Ura! Și acum, ultima sarcină! Cel care va câștiga va lua premiul final, $1.000.000! Da! Să începem cât mai repede! Se toarnă laptele. Și acum vom adăuga și o să ne ajute această șurubelniță în care punem o linguriță și vom pune cu ea în pahar. E tare, nu? Uite! Turbo mod! Asta e foarte tare! Da! Tare! Băieții întotdeauna sunt băieți. Primul lucru de care avem nevoie este ciocolata. Vom lua ciocolata în diferite culori și o vom topi cu ajutorul... Minunat! Acum avem nevoie de uscătoare de păr. O să topim exact așa. Ciocolata se topește. Hei! Avem nevoie să topim ciocolata, nu să ne aranjăm părul. Îmi pare rău. Și s-a terminat. Minunat. Acum avem nevoie de aceste forme rotunde în care punem cacaoa
Și o servim cu lapte fierbinte. Acum trebuie să suflăm cu gura noastră. Sunt foarte tari! Să adăugăm cacao înăuntru. Și acum închidem. Și le punem direct în pahar. Cu cât mai multe, cu atât mai bine. Și acum vom presăra lapte. Ce? Oh, nu! Am o idee! Quentin! Să comandăm niște brioșe mai întâi. Oh! Uite-le! Acum folosim macarona! Uite! O să ia tot ce e înăuntru și o să o pună în cacao noastră. Și punem paharul în tort. Și acum punem cocktailul. Timpul a expirat. Să încercăm. Vești bune! Acum vom afla câștigătorul. Dar mai întâi voi încerca cacao, începând cu echipa de fete. Este o idee foarte tare să topești bomboane de ciocolată cu lapte. Îmi place. Și colorat. Oh. Delicios. Deci băieții au cacao într-o brioșă. E de asemenea tare și cred că e foarte gustos. Am nevoie de un pai. Și acum să încerc prăjitura. Oh, da. Cu niște lapte cu ciocolată este minunat. Oh, este doar o capodoperă culinară. Băieții câștigă. Îmi pare rău, fetelor. A lor este mult mai gustoasă. Ura, am câștigat! Deci, ce vrei astăzi? Nu un hamburger. Iată-l. Oh, un hamburger? Minunat! O să-ți fac un hamburger minunat și am nevoie de acest tub imens. O să pun niște frunze de salată, tot felul de legume, desigur brânză, chiftele, mai multe legume și o să acopăr totul cu o chiflă. Ce face el? Foarte interesant! Iată un hamburger uriaș! Rămâne să torn sos peste tot felul. Va fi incredibil de delicios. Ar trebui să fie mai mult sos. Este minunat! Iar eu o să-mi fac propriul burger de casă. Vom folosi ingrediente delicioase și sănătoase, cum ar fi dovleacul. Nu va părea că dovleacul și hamburgerul nu au nimic în comun, dar va face chifle minunate. Mergem mai departe. Următorul lucru de care am nevoie este varza. Câteva frunze. Va fi un fel de mâncare foarte apetisant. Cel mai important, avem nevoie de vitamine. Multe vitamine. Papagali, ardei și multe alte legume diferite. Acesta va fi un burger de legume. Oh, minunat! Este incredibil, punându-l pe burgerul nostru și ultimele retușuri. Dar tu... Este pur și simplu groaznic. Ciudat. Așa e. Pot face un burger dulce. O să iau o gumă și o voi pune în loc de chiftea. Așa. Acum bezele și multă marmeladă. O să torn sos de căpșuni peste tot. Oh, da, e atât de delicios. E pur și simplu grozav. Am obținut cel mai frumos burger. Desigur, dragă, suntem pregătiți. Ce este? Cred că voi începe cu acest burger. Este atât de delicios, atât de apetisant. Minunat! Nu sunt chiar sigur despre acesta. Este atât de ciudat. Eu, ce e aici? Legume. Să încercăm pe asta mică. Trebuie să fie minunat. O să-l încerc. Wow! Așa, dulce! Acesta este câștigătorul!
Michela! Am făcut foarte bine! Hei! Verificați acest joc minunat! Un joc distractiv! Cu siguranță! Descărcați jocul Multi-Do Sword pe Google și Apple Store! Joacă-te, distrează-te cu Multi-Do Sword! Ce vrei acum? Vreau o pizza delicioasă! Oh, mie! Desigur! O voi face rapid! O să am o pizza în stil mexican! E atât de distractiv! Mâinile mele dansează! Yahoo! Dar să încetăm dansul! Să începem cu un ardei! O să fac o pizza foarte interesantă! Va fi un vulcan! Turnând sos peste tot! Un strat gros! Gros! Presărăm cu grijă niște brânză, bineînțeles! Niște ciuperci! Ei bine, desigur, avem nevoie de niște peperoni. Cel mai important lucru în pizza este un pic de condiment. Voi adăuga o picătură de sos Tabasco. Doar o picătură. Pizza mea este prăjită. Ce este asta? Miroase incredibil! Probabil voi rea de brânză mai întâi. Acestea au multă. Pizza ar trebui să aibă multă brânză, într-adevăr. Sos interesant. Plictisit, de asemenea. Un sezon oarecare. Chiar și... Mai multe din ele. Câteva frunze. Și trebuie să le ducem la cuptor. Oh, e atât de plăcut! Miroase grozav! Cred că pizza ta este delicioasă! Iar acum voi face pizza mea cu pepene verde. La urma urmei, pepenele verde are atât de multe vitamine. Aceasta va fi baza pentru pizza. O voi tăia imediat în bucăți. Așa e mai bine. Voi pune și fructe de pădure și fructe foarte gustoase. Decorând-o cu banane și kiwi și căpșuni și tot ce există în lume. Ei bine, suntem gata! Pizza delicioasă! Cred că voi începe cu aceasta. Se întinde așa de frumos, așa de multă brânză. Oh, da! Delicios! Să vedem pe următoarea. Wow! E atât de multă brânză și sos. Este o pizza foarte gustoasă. Ei bine, în final, o pizza cu fructe. Oh, da! Are un gust incredibil. Pepene verde, banane, fructe de pădure. Aceasta este câștigătoarea. Mulțumesc! Oh, bine! Vreau un curcubeu! Așa... Dar ce înseamnă un curcubeu? Ei bine, ok, am găsit ceva. Voi lua vopsea specială. Este foarte gustoasă și de culori diferite. O voi turna în aluat. Privește asta! Aluat multicolor. Wow! Sunt un profesionist! Wow! Fanta, nu mai am, dar e în regulă. Am multe băuturi. Uită-te la sucurile astea. Acum, niște zahăr. Mult zahăr. Perfect! Hai să amestecăm totul. Wow, destul de tare. Am ceva special aici. Tico! Trebuie să turnăm amestecurile noastre înăuntru. Uimitor! Uite la cele straturi colorate! Wow! A funcționat!
facem o tăietură. Acum este cu siguranță tot înghețat. Sincronizare perfectă. Uite, acum avem jeleu. Ei bine, ce e în neregulă cu mine? Hei, nu te comporta așa! Ce ar trebui să fac? Hai să ne apucăm de treabă. Am aluat colorat. Prima mea sarcină este să-l întind. Voi avea mai multe prăjituri de culori diferite. Voi pune una deasupra celeilalte. Grozav! Am și eu prăjituri de culori diferite? Acum avem nevoie de niște cremă! O voi face foarte frumos și voi așeza cu grijă un tort deasupra celuilalt. Ei bine, acum avem nevoie de cremă peste tot tortul. Ce tort e prea plictisitor! Așa că îl voi decora! Pierderea de zahăr a bomboanelor! Uite aceste acadele! Va fi foarte frumos! Ei bine, copilul acela voia un curcubeu. O să-l primească. Tu ce ai? Vai! Uite ce am făcut! Am un rulou curcubeu colorat. Îl voi decora cu cremă și căpșuni. E ca un sandwich. Un sandwich dulce. Nepoatei mele îi va plăcea cu adevărat. Uite ce am! Aceasta este o capodoperă. Oh, da! Totul aici este atât de delicios, atât de interesant. Această sticlă se agită. E jeleu delicios. Oh, da! Delicios! Ei bine, ar trebui să continui? Voi lua aceste sandvișuri. Wow! Sunt căpșuni înăuntru și smântână. Îmi place foarte mult. Wow! Ar trebui să încercăm și pe acesta. Acadele delicioase. Vreau totul deodată. Ciocolată incredibilă. Se topește pur și simplu în gură. Groza! Așteaptă! Uite asta! Este Am un curcubeu murit! înăuntru. Și e atât de bună! Un tort grozav! 10 din 10! Delegați, teoretic! Câștigătorul este acest tort! O, da! Sunt eu! Și... câștigătorul! Ce? O să fac și eu o casă! Am găsit cutia perfectă în gunoi! Ups! Un șobolan! De unde a apărut? Ce drăguț! Îl sperii, Phoebe! Așa de moale! Te voi păstra! Dar deocamdată trebuie să pleci pentru că o sperii pe Phoebe! Acum e timpul să fac o casă! Iau un cuțit, dai toate detaliile necesare din carton. Frumos! Voi avea și eu 3 etaje și un acoperiș. Acum să vopsim casa. Va fi albă. Culoare frumoasă. Chiar îmi place. Trecem la acoperiș. Și toate celelalte părți ale casei. A mea va fi la fel de bună ca lui Phoebe, dar nu va costa nimic. Sam, vino la mine. Vopsește-mi casa roz. Să vedem. Oh, ce culoare încântătoare!
cât de frumos! Exact asta am vrut! Se potrivește perfect! Iată banii! Acum să adăugăm rame frumoase pentru ferestre, un acoperiș auriu și o coroană chiar în centrul casei. Îmi place! Wow! Phoebe, casa ta strălucește! De asemenea, vreau să fac o fațadă frumoasă a casei. Mai întâi, o să atașez niște inimi roșii. Va arăta ca niște cărămizi. Acoperișul va fi multicolor. Minunat! Și o fundă frumoasă! Wow, păi, wow! Frumoasa mea Barbie bogată va locui în această casă! Wow! Uită-te la asta! Va fi distractiv! Azi hai să mâncăm niște înghețată! Ce delicioasă! Îmi place! Oh, s-a terminat deja! Au! Un băț de lemn! Grozav! O să am nevoie de el! Hai să adăugăm niște culori! Îl atașez de cartonul meu! Wow! Avem un podea curcubeu! Acum niște bureți și avem o canapea tare! Dar nu pot să o las așa! Am sacrificat tricoul meu! Dar arată frumos! Ce? A fost o idee grozavă! Și o mică bucată din tricoul meu! Oh, cubul Rubik! De fapt, va fi o masă de cafea grozavă în sufragerie! Un cactus, un covoraș și câteva picturi și rafturi! Punem flori, plante, totul! Arată deja atât de confortabil. Acum vopsesc pereții. Oh, am un ceas. O să-l agăț pe perete. Acum este un ceas și cârlige de rufe. O să pun hainele Barbiei mele pe ele. Frumos! Totul a ieșit perfect. Ce zici de Phoebe? Ce? Vrei să spui? Wow! Da, Barbie a mea are cele mai scumpe lucruri. Te uiți la acest mobilier de la designer. Candelabru de aur și diamante. Sam, am nevoie de gazon. Uită-te la această curte frumoasă și un gard, un covor roșu desigur. Barbie-a mea va fi o adevărată vedetă. Oh, da, îmi place! Pot să fac și un gard. Va fi făcut din bețe de înghețată, lipindu-le împreună, pictând peste tot. Barbie-ul meu nu este atât de popular. Dar cu siguranță este fericită. Ah, sărăcia! Așteaptă, am o idee. Luăm carton. Tăiem ușa. Punând-o chiar în centrul camerei. O împărțim, vopsim o jumătate a camerei în galben, iar cealaltă în roz și albastru. Gata! Acum o să iau Lego-ul meu. Ghici ce fac? 3, 2, 1. O cadă a funcționat. Pun niște rațe și un poster cu o rață. O toaletă. Și omul Lego ține hârtie, o mașină de spălat, un coș de rufe. Barbie-a mea are acum propria ei baie.
să inventăm ceva pentru a doua parte a camerei. Știu deja. Am nevoie de un ziar, decupând fotografii și imagini frumoase. Lipind-o pe pereți. Să ne apucăm de treabă. Așez un covor moale, pun un pat pe aici și o noptieră. Avem nevoie de câteva rafturi. De ce să nu facem și un balcon? E atât de frumos. Și-a făcut camera din gunoi din nou. Barbie, a mea are cele mai lucruri scumpe. Dar am o idee mai bună. Ce zici de un tobogan direct în piscină? Se va trezi și va aluneca imediat acolo. E foarte tare. Sunt un geniu. Sunt atât de obosită. O să trag un pui de somn. Sam, termină totul. Desigur, domnișoară Phoebe, va fi un dormitor la etajul 3. Ei bine, nu e rău. Ei bine, trecem la etajul 3. Este atât de distractiv și festiv. Aici va fi o sală de petrecere și un DJ. Wow! Să ne distrăm! Barbie-a mea adoră să danseze. Barbie! Vrei să petreci? Bine! Ei bine, desigur că poți petrece cu noi. Hai să ne distrăm împreună. Ce e zgomotul acela? Faceți o petrecere fără mine? Dar e în regulă, îmi place să dansez. Hai să ne distrăm. Hei, bunico, am venit deja cu primul fel de mâncare. Vreau un pepene verde, să începem. Desigur, Vivian, am deja o idee ce să fac cu acest pepene verde mare și suculent. Să luăm cuțitul, tăiem partea de sus. Acum, ia un blender de imersie și amestecă pepenele verde în interior, chiar în coajă. Grozav! Acum, trebuie să turnăm sucul de pepene verde într-o sticlă. Exact așa. Acoperă și picură în apă. Uite, am făcut bile de suc cu adevărat aromă de pepene verde. Super! Exteriorul este o coajă comestibilă și interiorul este suc delicios de pepene verde. Vom pune toate bilele de suc înapoi în coaja de pepene verde. Acum vom adăuga niște bile de suc alb. Apoi turnăm totul cu Fanta. Da, aromă de fructe de pădure. E suficient. Acum introducem un pai și îl decorăm cu o umbrelă. Bunico, am terminat. Tu ce faci? Ei bine, am inventat o rețetă delicioasă de pepene verde. Mai întâi, trebuie să scutur pepenele bine, cu toată puterea mea. Da, înăuntru este deja un cocktail de pepene verde și îl transferăm într-un bol. E greu, dar am terminat. Acum ia niște fructe de pădure și fructe diferite, și umple coaja goală de pepene verde cu ele. Perfecțiune! Acum să luăm mierea mea de caisă. O ador! Și să o turnăm peste fructe de pădure. Multă miere! Așa de grozav! Acum îngheață-l cu un spray de înghețare instantanee. Minunat!
Acum decojește coaja pe lateral și să aruncăm o privire la tăietură. Oh, am reușit! Ei bine, nu am venit cu nimic încă. Trebuie să mă grăbesc și să vin cu ceva. Mai întâi să tăiem pepenele în 2 jumătăți. Wow, a funcționat din prima și a fost atât de ușor. Acum să câmesc de până. Sunt galagat, mai top. Oh, da. A fost la fel de ușor cum crezi. Acum să scoatem ceainicul și să adăugăm ciocolată înăuntru, multă. Îl închidem și așteptăm să fiarbă apa. Ciocolată. Oh, ciocolata este deja moale. Acum o putem lua și stoarce în coaja de pepene verde. Stoarcem toată ciocolata pentru a umple întreaga jumătate de pepene verde. Exact așa! Oh, minunat! Acum deschidem Skittles, dornăm totul în această ciocolată de pepene verde. Grozav sau. Free with soda, Rosaria, Tonica Glory, amestecă totul bine. Oh, arată delicios. Aș mânca totul eu, dar este pentru sora mea. Apropo, Vivian, poți să încerci acum. Wow, ai făcut toate astea pentru mine. Sunt atât de fericită. Oh, vreau să încep cu acest cocktail. Sunt atât de multe bile de suc aici. Super. Au făcut pop amuzant. Îmi place! E delicios! Și ce altceva mai este? Pare a fi jeleu! E chiar delicios! Și ce este asta? Ceva cu ciocolată? Hai să încercăm cu o lingură! Jeleuri de ciocolată și Skittles! Îmi place! Dar cine va câștiga? Nimeni. Nu mi-a îndeplinit dorința. Voiam un pepene verde și asta este foarte delicios, dar nu este ceea ce voiam. Asta era tot ce voiam. Deci voiai un pepene verde? Ar fi trebuit să spui așa. Acum vreau un Hubba Bubba. Hai, inventează ceva pentru mine. Oh, știu deja. Chiar acum, chiar aici. Oh, da, iată guma asta. Am găsit-o. Ce? Nu, vreau un Hubba Bubba rotund. Este important. Bine, ce păcat, dar o voi rezolva. Toarnă toate gumele într-un bol. Oh, da, funcționează. Uite cum guma devine lichidă sub ochii noștri. Apoi trebuie turnată pe placă. Exact așa. Acum trebuie doar să aștept să se răcească și să o tai în fâșii lungi. Și rulează benzile împreună. Acum chiar avem ceea ce vrea Vivian. Grozav, sunt gata. Nu, am venit cu ceva mai bun. Luăm roșiile și le trimitem la blender. Acum avem nevoie de puțin suc de roșii. Pornește-l! A funcționat. Să-l turnăm în tigaie și să-l distribuim acolo. Trimite-l la cuptor. Grozav. Acum așteptăm puțin. Oh, e gata? Scoate-l. Oh, ce miros. Miroase! Minunat! Acum trebuie să-l tai în fâșii. Și rulează-l într-un singur rulou. Oh, super! S-a dovedit a fi o gumă de roșii. Să-l decorăm și tada! Arată ca roșiile. Da, dar nu este. Îți voi arăta ce să faci. Este important să faci mai întâi bezelele. Toarnă-le în tigaie și topește-le până devin complet lichide. Grozav!
exact Chancer. Triggers. Ce aveam nevoie? Apoi luăm fructul dragonului și îl twințman. Ai dry să-l tăiem în bucăți. Oh, da, lasă-mă să le trimit la bezelele și să amestec totul împreună. Apoi punem stratul final de gumă pe placă. Oh, uită-te la acea culoare. Exact așa. Și rămâne doar să o tăiem în fâșii. Voi folosi un instrument special pentru asta. Acum rulează totul. Și gata. Vivian, încearcă-l. Wow, ai făcut-o atât de repede! E tare! Să începem cu această gumă roz. Să o încercăm. Marshmallow. E distractiv. Ce urmează? O gumă neobișnuită. Este făcută din roșii. Blea, dezgustător. Tot ce a mai rămas este să încerc guma de mestecat a surorii mele Nicole. Arată ca Huba Buba. Să o încercăm. Asta e ceea ce voiam. Să facem o bulă. A funcționat! Nicole, ai câștigat! Ei, am așteptat asta, prima mea victorie. Acum vreau ouă jumări. Gătește-le pentru mine, te rog. Desigur, dragă. Luăm mai întâi ardeiul. Îl cresc eu însumi și îl tăiem în inele. Acum punem inelele de ardei în tigaie și luăm un ou. Spargem câte un ou în fiecare ardei. Ou va fi atât de frumos când oul este gata. Vom transferi asta în farfurie. Exact așa. Șef, facem ouă jumări. Ce faci? În propria mea abordare, am decis să fac un tort. Îl asamblăm și îl nivelăm cu cremă. Acum, să deschidem un borcan de Nutella și să-l turnăm deasupra. Exact așa. Oh, da? Cine nu iubește Nutella? Apoi avem nevoie de frișcă. Stoarce-o deasupra și scoate o piersică din conservă. Pune jumătate pe frișcă. Îți amintește de ouăle jumări, nu-i așa? Ei bine, nu e rău. Este atât de delicios. Pur și simplu ador vata de zahăr. Așteaptă, wow, trebuie să ne gândim la ceva. Am o idee. O să fac o omletă cu vată de zahăr. Așa, și a funcționat. Vivian, încearcă. Da, desigur. Ei bine, să începem cu tortul. Arată delicios. Și miroase grozav. Hai să încercăm. Wow, acest tort este grozav, dar nu prea are ou în el. Să încercăm aceste ouă și ardei. Arată ca niște flori. E delicios. Dar mai este acest ou pufos rămas. Uite la asta. Chiar arată ca un nor. Wow, este vată de zahăr. Idee interesantă. Dar dau victoria bunicii. Pe mine? Serios? Ce neașteptat. Mulțumesc, dragă. Ei bine, știu ce să fac. Trebuie să măsurăm totul. Asta mă va ajuta. Hai să facem un pat. Nu e rău deja. Acum o să desenez o cană. O decupez. Gata. Acum să facem cana noastră foarte frumoasă. Exact așa. Ochi și gură și obraj. Și, desigur, avem nevoie de puțină spumă.
Ei bine, sunt tears? Mom, Wiggly, a witcher of face. Arată uimitor. Așa de dulce. Acum trecem la garderobă cu extrae. Nu, avem nevoie de un numeraș mai mic și îl voi face foarte frumos și, desigur, confortabil de utilizat. Uită-te la acea decorare! Mărgelele acelea sunt absolut perfecte! Uită-te la acele rochii! Garderoba noastră este gata! Și oglinda! Ei bine, am nevoie de o băutură! Bingo! Hai să facem ceva interesant din capac! Voi face o floare tare pentru interiorul camerei. Oh, nu-i așa că e grozav? Și un tablou pe perete. Mă descurc grozav. Tyler, tu cum te descurci? Wow, asta e tare. Și eu cum mă descurc? Da, hai să luăm plastilină și să facem ceva cu ea. Frumos! Acum ochii, o gură și iată rechinul nostru! E atât de tare! Patul este gata, dar lipsește ceva! Da, hai să facem un acvariu cu un rechin! Wow! Este atât de interesant, nu-i așa? Uită-te la acea aripioară! Oh, ce? Unde este cochilia ta? Trebuie să o repar acum! Ei bine, Sharky, dă-mi un minut. Toți vor fi geloși. Lucrez cu foarfeca. Acum niște lipici. Un pic de răbdare și vom avea pantofi grozavi. Ei bine, sunt un geniu absolut. Wow, un dulap întreg plin de pantofi. Uită-te la această cameră. Haide, prietene! Oh, tare aici! Am niște pantofi și acum mă duc să dorm. Wow, grozav! Vivian? Ei bine, îmi place. Și acum mă duc și eu la culcare. Noapte bună. Oh, asta e grozav. Oh, trebuie să fiu liniștit. Ei bine, o să iau o bucată de plastilină. Bine, dar nu prea multă. Uite asta, acum un pai mic. Următoarea bucată, tăind forma dorită. Și punând-o deasupra celeilalte și făcând o gaură, va fi foarte interesant. Doar privește. Acum avem nevoie de nisip. Aproape am terminat. Repetăm mișcările noastre. Conectăm cele două piese împreună. Le amestecăm. Este de fapt foarte interesant. Ai vreo idee?
apoi un agraf. Wow! Uită-te la acel logo și avem masa noastră cu delicii delicioase. Cum îți place? Decorăm camera. Totul este foarte frumos, chiar și un leagăn. Wow! Tyler, ce faci? Uite, nu-i așa că e tare? Tyler, dă-mi-l aici. E bine, o să-l repar puțin. Poftim! Wow! Wow! Grozav! Hai să facem asta! Tăind marginile. Împărțind totul în pătrate. Și să punem asta împreună. E ca un puzzle. Așteaptă! Lipsește o piesă. Voi repara totul. Acum fac un dulap cu sertare. Nu-i așa că e grozav? Wow, atât de multe lucruri tari. Chiar și o mică sală de sport. Cum ți se pare, Sharky? Wow, este frumos! Da, funcționează! Este timpul să începem să mâncăm. Oh, asta e atât de tare! Știu. Să începem cu peretele. Arată deja mult mai interesant. O oglindă în formă de gogoașă, ceva mai mult decor. O canapea, un autocolant pe perete și un covor pufos roz. Wow! Să mă gândesc. O masă și niște delicii, desigur. Uite, o să avem o tablă. Lasă-mă să desenez rechinul. Un acvariu? Oh, da! Ce drăguț! Mă simt foarte confortabil aici. Mulțumesc! O să spun salut! Hei, fată! Hai să mergem la o plimbare! Da, desigur, să mergem. Ce? Casele voastre sunt aici. Oh. E foarte tare. Ei, tu privește cu atenție. Deci, trebuie să-l frământă puțin, uite așa. Și acum întinde-l într-un singur strat folosind acea mașină. Desigur, după aceea o să tai un dreptunghi. Perfect. Și lipește-l de peretele casei. Bine, acum trebuie să facem un model. Și, bineînțeles, să vopsim unele dintre părți. Wow, am aici înghețată de sânge. Frumos! Acum să vopsim casa în gri. Perfect. Am terminat înghețata. Oh, așa e, am nevoie de alta. Așteaptă. Am nevoie și de un burete. Folosind acel burete, o să fac un alt model aici cu vopsea neagră ca să pară puțin vechi. Am terminat din nou cu înghețata de sânge. Oh, am atât de multe bețe aici. Pariez că le pot folosi cumva. Așteaptă. Așa e.
Am o idee. Asta o să meargă bine. Să punem aceste bețe pe partea laterală a casei. Acum arată ca și cum ar fi din lemn pe din afară. Acum să facem la fel cu acoperișul și cu celelalte părți. Și, bineînțeles, o să vopsesc totul în negru. Voi adăuga roșu între ele ca să pară mai înfricoșător. Wow! Ce este asta? Vanessa, ce faci? Oh, te-am lovit? Îmi pare rău, nu am vrut să o fac. Casa mea este deja vopsită în roz. Voi adăuga și bezele ca decorațiuni. Va face partea de jos a casei să arate atât de frumos și drăguț. Uite asta! Oh, wow, Barbie, mă ajuți! E foarte drăguț din partea ta, draga mea! Dăm 5! Am făcut o treabă grozavă! Acum o să avem nevoie de această farfurie cu model. Uite asta! O să avem niște inimioare foarte drăguțe în casa noastră! Oh, da! Îmi place! Uite asta! Va trebui să venim cu ceva pentru acoperiș. Aici o să iau inimi mai mari. Da, și cealaltă parte, Edgar, stai, and jutsu. Ce faci, Vanessa? Pleacă de aici! Îmi decorez acoperișul cu lilieci. Ca decor, voi adăuga aripi înfricoșătoare. Și acum e timpul pentru ferestre. Ei bine, al meu va fi roz, desigur, și inima de pe acoperiș este cea care strălucește. Ura! Uită-te la acoperișul meu. Da, casa arată grozav. Sunt de acord. Minunat. Hei, bau! Oh, nu te speria, Barbie! Oh, uite ce am! Bandă frumoasă! Vom face plăci ca să arate ca podeaua camerei. Oh, va fi uimitor! Vezi? Tare, nu-i așa? Și mie îmi place! Acum să agățăm niște fundițe. Un pic mai mult, chiar pe capul tău. Știu, e drăguț! Hei, ce se întâmplă? Ce sunt toate acele gunoaie? Doar puțin mai mult. Să vedem. Oh, aceste bucăți sunt perfecte. Le voi folosi pentru a acoperi podeaua și o voi vopsi în beton. Oh, da. Perfecțiune! Acum să decorăm pereții cu trandafiri negri. Desigur, avem nevoie de un model și un candelabru. Un bârloc de vampir în toată splendoarea sa. Câteva scaune. Nu uita de ceasul mare și, bineînțeles, un șemineu. Și aici este regina mea vampir. Perfect. Ei, ce este asta? Uite-i! Acum o să-ți arăt ce-am făcut deja. Este o chiuvetă, un aragaz. Acum o să pun aici un frigider. Desigur, niște rafturi pentru gustări și dulciuri. Să le punem chiar deasupra. Și niște decorațiuni pe pereți. De asemenea, și în frigider ai deja cerealele tale preferate. Oh, așa este! Am uitat să aranjez o masă. Ei bine, mai întâi să punem acest perete verde perfect ca decorațiune. Trebuie să măturăm puțin. Și acum masa roz frumoasă și, bineînțeles, niște scaune. Îți place, Barbie? Aici este farfuria ta. Poți să mănânci niște cereale acum. Minunat! Să adăugăm puțin lapte. Și aici este lingura ta. Îți place micul dejun? Poftă bună, Barbie! Da, camera este pur și simplu grozavă. Oh, ce covor moale! Perfect pentru următoarea cameră. Și voi decora peretele cu perdele frumoase. Voi adăuga un pat roz și o ghirlandă deasupra, o lampă de podea, o noptieră și un dulap. Și bineînțeles să nu uităm de telefon. Îți place, Barbie? Desigur că îți place! Uite cât de frumos este! Uimitor, nu e așa? Oh, atât de frumos și atât de confortabil. Arăți uimitor, draga mea, cu petale, cate, ce este asta? Vom îndepărta totul de pe acesta și de pe acela de asemenea. Ce miros minunat!
Și bineînțeles, o să pun aceste petale pe podea. Aceasta va fi baza mea, mai multe flori pe pereți. O să adăugăm patul perfect roșu și negru. Unele elemente de garderobă și nu uita de aranjamentul mesei, cu oglindă pentru cosmetice și, bineînțeles, un scaun. Oh, da. Îți place regina mea vampir? Camera ei este perfecțiune. Și al meu este... Oh, așa este. Acum o să asamblăm ultima cameră și va fi baia. Trebuie să punem cada și, bineînțeles, să decorăm niște pereți. Nu uita de halat și de toate necesitățile pentru baie. Acum o să avem nevoie de o masă cu oglindă și toate produsele cosmetice pe ea. Uite, Barbie deja face baie. Pun pariu că îi place. Vai, este atât de frumoasă! Atâta spumă! Spuma. Serios? Ori am ceva mai bun? Glitch. Ce-i O să adăugăm lilieci pe pereți, apoi niște lumânări și portrete. Și, bineînțeles, masa neagră ca inima mea. Lipsește ceva în sala de mese aici. Oh, așa e. Am pus farfuriile, dar am uitat să servim sângele. Perfect. Este destul de delicios, direct în paharele noastre, iar atingerea finală este fermecătoare. Uită-te, Vanessa, îți place sufrageria mea? Arată destul de bine, cred. Amenajez o zonă de picnic pentru Barbie mea preferată. Uite acel copac și, bineînțeles, câteva semne. Nu uita de pătura pentru picnic, un coș cu toate necesitățile și un gard roz frumos. Am pregătit și spațiul din fața casei mele. Și ce câine drăguț! Barbie, a mea, va fi în mașina ei, conducând spre vecinul ei. Nu am nevoie de transport. Ha! Wow, asta e frumos! Și-mi plac ambele case. Dar voi, ce părere aveți? Preferați această casă roz frumoasă a lui Barbie sau această casă roșie și neagră, misterioasă, dar totuși foarte interesantă pentru regina vampirilor? Meu paquet que semble